Lumea se schimbă mai profund decât oricând altcândva în istorie. Este firesc să căutăm o nouă paradigmă care să învețe din lecțiile crizelor repetate și să ne pregătească pentru șocurile viitoare care nu vor lipsi. Cu o spoială de stat social în care educația și sănătatea, pensiile și ajutoarele sociale vin, cel puțin pe hârtie, din zona unui așa zis stat providență. Țara se află în cel mai bun moment al istoriei noastre, sigură și protejată dinspre exterior, dar și mai vulnerabilă decât oricând în interior. Ca și criza financiară, pandemia sau războiul din Ucraina, sau momentele acestea extrem de complicate din Orientul Mijlociu. Momentul de mare transformare la nivel global ne surprinde din nou aici, în contratip. În timp ce toată lumea, rolul statului crește în politica economică, statul român pare mai disfuncțional decât oricând. Ce este de făcut? În primul rând, de început să gândim cu capul propriu, lucid, dar ambițios, la calea de urmat. La eveniment a fost prezentă Alexandra Păcuraru, realizatorul emisiunii România Suverană. Este primul om politic pe care îl văd implicat într-adevăr în ceea ce se întâmplă astăzi, atât în România, cât și în România din afara României. Mi-a plăcut să văd nu doar o abordare foarte serioasă, ci și o strategie națională de a ne dezvolta de jos până sus. S-a adresat astăzi absolut tuturor românilor. România poate, are cu cine, în acest discurs a inclus și Biserica Ortodoxă ca un pilon de stabilitate al societății noastre și, bineînțeles, și diaspora românească, invitând-o acasă. Mircea Joan, astăzi, în calitate de om cu mare experiență politică și experiență internațională, a îndrăznit să propună societății românești un model. Cred că partidele politice actuale, așa cum sunt ele structurate și dimensionate, nu vor fi capabile să urmeze acest model.